Uite, poate cel mai important rezultat concret pe care îl obții în viața ta atunci când devii din ce în ce mai conștient și din ce în ce mai conștientă. Și zâmbesc pentru că e un pic haioasă formularea acestui rezultat. Treci de la aoleu la hai să văd cum rezolv situația. Treci de la panică la relaxare. Treci de la modulul de freeze la modulul de ce am de făcut pentru a rezolva situația respectivă. Și evident, știi și tu din experiența ta de viață acest lucru, evident că în felul acesta îți trăiești viața mai degajat, mai relaxat, mai plin de claritate în ce privește ceea ce ai de făcut. Pentru că știi cu siguranță că poți rezolva orice provocare, orice problemă sau orice situație care apare în viața ta. Este că e un rezultat extraordinar pe care îl poți obține atunci când devii din ce în ce mai conștient și mai conștient în viața ta?